Vă salut, prieteni! Bine ați revenit pe acest canal. În acest videoclip o să vorbim despre bicarbonatul de sodiu, care îl folosim și în bucătărie, dar o să-l folosim și la legume, cum sunt roșiile. Avem 2-3 rețete pe care o să vi le spun în aceste minute care urmează. Și ultima este despre cum putem să facem roșiile mai dulci folosind bicarbonatul de sodiu. Așa arată acest plic de bicarbonat pe care vi-l recomand și dumneavoastră să-l folosiți dacă doriți să folosiți vreo rețetă din cele care vi le voi spune în acest moment. Și înainte de a începe, dacă doriți să vă abonați sau să dați like, cum doriți dumneavoastră. De ce trebuie folosit bicarbonatul? Și pentru ce este el bun? El este un funicid. Așa cum știm înainte de toate, ar trebui să știm că una dintre cele mai cunoscute boli ale roșilor este făinarea. Iar principala cauză este umiditatea ridicată din aer, peste 85%. Drept urmare, o să întâlnim această boală în zilele ploioase sau în sere și solarii. Primele simptome sunt apariția petelor gălbui pe frunze. La mine nu este cazul, pentru că eu am prevenit din timp, folosind anumite rețete bio, cum e apa oxigenată, cum este laptele pentru mană și cum este bicarbonatul de sodiu și altele pe care le-am folosit și pe care o să vi le spun sau vi le-am spus în materialele de pe canalul Unchiul Vasi. Și am cam scăpat până acum de această boală. Desigur, prevenirea este foarte importantă. Dacă e vorba de roșii cultivate în solarii, temperatura se ridică peste 24 de grade. Uneori ajunge și la 40 de grade, chiar dacă avem aerisit bine solarul. Iar umiditatea se va reduce sub 75%. Dacă vorbim despre zilele calde și nopți cu temperaturi scăzute, atunci aceasta este mediul propice pentru ca făinarea să apară pe frunzele de roșii. Vorbim despre un mucegai, așa că bicarbonatul de sodiu este ideal pentru a îndepărta această boală. Cum facem rețeta? Într-un recipient amestecăm o parte lapte cu 4 părți apă, adică 25% putem să punem, sau 250 de ml putem să punem lapte și 750 de ml putem să punem apă, peste care mai adăugăm o linguriță de bicarbonat pentru fiecare litru. Deci la 1 litru, așa cum am spus, putem să punem o linguriță de bicarbonat. Cu cât vom face mai mulți litri, cu atâta vom pune câte o linguriță pentru fiecare litru de bicarbonat în plus. Pentru fiecare litru de apă vom folosi o linguriță de bicarbonat. Punem toate aceste ingrediente într-un recipient cu pulverizator. După ce le amestecăm bine, și următorul pas este să pulverizăm această soluție pe frunzele roșilor, mai ales pe părțile inferioare. Deci cum ar fi frunzele aici, inferioare. Deci partea de jos, nu partea de sus. Aplicăm soluția o dată pe săptămână până ce mucegaiul va dispărea. Stropirea roșilor cu bicarbonat de sodiu mai poate fi folosită o altă soluție. De 7 litri de apă, peste care adăugăm 5 litri de ulei horticol, dar nu mai să găsim așa ceva, prin comerț se găsește și la noi, dar mai greu, și 8 lingurițe de bicarbonat de sodiu. Amestecăm foarte bine. Pulverizează preventiv soluția pe roșii o dată pe săptămână sau chiar o dată la 2 săptămâni, până ce nivelul de umiditate este redus și nu mai reprezintă o problemă pentru plantele noastre, până când nu mai există urme de mucegai. Înainte de a pulveriza soluția pe plante infectate,
Trebuie să udăm roșiile foarte bine pentru a elimina sporii de mucegai de la baza acestora. După aceea aplicăm soluția pe flori, fructe și pe frunze. Ar mai trebui să știm că, deși bicarbonatul de sodiu nu este toxic pentru plante, acesta poate arde frunzele. Tocmai de aceea este recomandat să încercăm pe o frunză și să așteptăm 24 de ore. Dacă nu se întâmplă nimic și nu se arde, totul este ok, atunci pulverizăm întreaga plantă. Iar ca să facem roșiile ca să fie mai dulci, desfacem acest plic și punem la baza rădăcinii, la fiecare, presărăm puțin din bicarbonat și roșia, planta își va trage puțin câte puțin și roșiile se vor face mai dulci. Dacă doriți să faceți și dumneavoastră aceste rețete pe care vi le-am spus, rețeta 1, 2 și a treia cu roșiile, cum puteți să le faceți dulci, puteți să încercați și o să trageți și dumneavoastră concluzia pe care am tras-o eu. Vă aștept la un nou videoclip.